Joey. Cum e ceva taxul? Cum îl cheamă? Băi, înțeleg? Cum e celui taxul? Joey. Joey! Ia-mă mă, dracu. Dar cum îl cheamă pe... Cristi. Cristi Mihai. Cristi, mamă! Da, așa. Hotărăște la Cristi Mihai. Vreau să ne registrăm. Telefonul lui. Tadnala! Vino că mă violează un negru! Cristi, mama! Vrea să-mi bage pula în cur și de... Da? Da, știu. Ce mai vrei? Da, că bage fără noastră. Fă-o, nu mai scot. Nu ții! Nu ții. Nu e pune-l în picioare, ia stă. Pune-l în scaunul de ușă, acolo. Nu ții. Te în gură de legumă vie. Vie, nu te auzi. Mă, dar ce tot filmează acolo? Ce tatuaje. La urechi. Gaură urechi. Deschis Oli. Trebuie că filmezi urechea. Nu se... Aici ești virgin? Ești virgin aici în gaura asta? Ei găsit una. Ești?